Mm, Salutări, eu sunt Laur, îi primul meu cont, îi primul meu videoclip pe care vreau să-l fac și ce pot să zic, dar înainte ca să încep cu asta, vreau ca să vă fac cunoștință. Am, mă numesc Laur, așa cum spusei, am 26 de ani, da, stau la sat. Și uite, și vreau să încep aici cu să spun anumite lucruri, cu având în vedere că și eu sunt încă la o vârstă tânără și sunt încă băiat așa, aș vrea să spun anumite lucruri despre zâi, despre, cum îi spune, despre imoralitate mai exact. Adică, adică cum s-ar veni nivelul cum era odată, cum a fost cândva omenirea și unde e acum, adică nivelul de moralitate pe care îl are acum, au acum majoritatea oamenilor și cum au avut mai de mult. Și știi de ce vreau să spun lucrul ăsta? Pentru că, mă fraților, vreau să spun aici un lucru că nu mai este, cum să vă zic, mai de mult oamenii aveau și o frică mai mare de Dumnezeu, o credință mai mare în Dumnezeu și așa și, bă, fraților, deci parcă pe unde mergeam eu, parcă pe unde mergeai atunci nu prea erau așa, cum să vă zic, numai, și asta vreau să zic, în primul rând, totul e să recurge la sex. Adică, bă, frate, nu mă înțelegeți greșit, nu am nimica cu asta, că de aia ne-a lăsat Dumnezeu acum pe pământul ăsta să creștem, să ne mulțim, bărbați, femei și așa mai departe. Dar, bă, ca și orice lucru, ca și orice, cu mâncarea, cu băutura, cu distracțiile, cu muzica, cu... Bă, deci, ca orice altă chestie, cu băutul, bă, orice are limita ei, frate, adică nu poți să spui, adică, bă, frate, nu poți, hai să dau exemplu, să mănânci mai mult decât păstă măsură, sau să bei mai mult decât păstă măsură, sau să mergi undeva să te distrezi, sau pe cine și ce să faci mai mult decât păstă măsură. Și așa și aici cu sexul ăsta. Bă, și de asta zic că pe unde, bă, că și eu când am fost în anii copilăriei mele, să vă spun așa, când mergeam la școală, și la lucru unde lucrez acum, bă frate, între copii, între oameni mari,